eu sunt Snake și bine v-am găsit la primul episod de multiplayer Survival Games. Suntem cu doi tântălăi, Tibișor și Zec, adică Marco, care se uită la mine de parcă aș fi Băsescu. Uitați-i. Și Tibișor. Haideți mă, pe ce intrăm? Hai la mine, Haideți pe asta de jos, bă. Bă, stai să fac și eu intro, bă. Haideți, în care arena? Vilage. Așa. Bun, hai că încep și eu intro. Facem team? Da, mă, 3, 2, 1. Salutare tuturor, eu sunt It's a Troll împreună cu Marco și... Snake, cu Snake. Snake, mă. Ne jucam în Survival Games. Dar de data asta... Facem team, nu? Hack. Da, mă. Facem team? Da, mă, Steam facem. Toată lumea am uitat să vă spun, chiar acum sunt cu hack-ul cu Zuni. Nu vă luați de mine, dar așa îmi place cu hack. Să fiu mai mafiot decât alții. N-ai cum să iei chestul, bă. Haideți mă pe aici. Bă, fraierilor, voi nu v-ați luat armă de început? Sunteți chiar nabi. Păi Știu, e aici un chest. E al meu? Fructura e a mea. Ia tu de acolo. Sabie, du-mă, ce-ai pierdut? Bă, dăm sabia enchantată, dăm sabia enchantată. Bine, iau. Și eu am sabii de diamond. A murit deja un fraier. Te că mă duc pe alții doi. Bă, boss, vreți să muriți? Vreți să muriți, bă, boss? Bă, boss, bă! Bă, boss, bă! L-am spart deja pe unul, i-am spart pe doi. Dă-mi, bă, și mie armură, te rog. Și sabie de diamond și armură. Îmi dai și mie armură dacă ai? N-am. Păcat. Fabric auto armor A1. Bă, nu lua, bă, de aici tu, boss. Nu-ți dau ce-am găsit. Am și o sabie. Ce-am găsit al meu să fie. Bă, voi unde sunteți? Undeva. Te-am văzut, te-am văzut numele. Băi. Bă, tu poți să vezi numele, tu vezi numele la toți mare? Da, mă. Care-i, bă? Cum îi zice la ăla? Bă, sunt spate. Bă, nu fi prost, bă! Că mai am o inioară. Da, toată lumea îmi pare rău că sunt cu hack. N-am ce să fac. Promis, asta e singura dată când sunt cu hack, că am vrut și o să vă prezint un pic cum stă treaba cu hack-ul. Priviți, aici la Huzuni avem în stânga sus Autotol, No Fall, Sprint, Bright, Kilaura, Speedmin, Projectile, Auto Armor, Auto Sub, Click, Aimbot, Criticals, No Slowed, Auto Potion. Auto Armor, Critical și Kilaura. Ca să deschideți